Bine ai venit pe pârtia pe care nu vezi nimic. Hai să vedem cum e. Dacă putem vedea ceva. Este destul de înghețată. Zăpada a plecat în vacanță. Și uite chiar. Aoleu! Destul de presunție. Hop așa! Azi ești tânăr, mâine zici hop așa când ești de pe pârtie. Și continuăm? Nu am nicio idee pe unde mă duc. Unde suntem? Suntem în Poiana Brașov. Pe pârtia Ruia. Unde am pus aici? Opa. E un pic de ceață, dar cred că putem să ne găsim drumul până la telegondolă. Faptul că ne-am întâlnit cu alți schiori este un semn foarte bun. Oleu, ce de oameni! Să nu cauzi pe ăla. Și stai să asculti. Astea sunt condiții ideale să înveți să schiezi. Îți recomand să vii, pentru că nu o să-ți pare rău. Zăpada este. Ai și vizibilitate. Opa! Vizibilitate nevoie, dar